găsit, dragii noștri privitori, obișnuita întâlnire de luni seara, o nouă săptămână aici alături de televiziunea dumneavoastră preferată. Un invitat tânăr, un politician care a trecut prin botezul alegerilor europarlamentare și acum se pregătește alături de noua formațiune politică înspre care a făcut pasul după experiența europarlamentară. Este vorba de domnul vicepreședinte al organizației municipale Târgu Jiu Pro-România, Raul Dumitru, care îi urăm un călduros bun venit în studiul nostru, bun revenit, pentru că ai fost în campanie acum aproximativ o lună zile. Voastră în studio. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație, mulțumesc echipei Pro-România pentru delegarea mea în această seară. Vreau să menționez că este prima emisiune, dar începând prima dintr-un lung șir de emisiuni și reprezentații pentru gruparea din care fac parte, pentru partidul nou pe piața românească, să spun așa, relativ nou, Pro-România, și chiar vreau să le mulțumesc tuturor pentru susținere și încurajare în proiectul pe care urmează să-l desfășurăm împreună pe plan local cât și național. Stimate domnule vicepreședinte, cum a fost experiența europarlamentarilor? Iată, ați intrat în politică și ați făcut și pasul direct spre candidatura la europarlamentare. Într-adevăr, cred că ne permite și timpul, din când am înțeles, avem 45 de minute și chiar mi-ar plăcea să fie o discuție liberă și să derulăm puțin șirul evenimentelor care mi-au marcat ultima, de fapt, prima jumătate a anului și prima jumătate din activitatea mea politică curentă și viitoare. Încep prin a menționa că sunt un tânăr născut și crescut în Târgu Jiu, dar pentru o perioadă relativ medie, putem să spunem, am fost plecat din România, iar în anul acesta, în luna martie, la invitația unui bun prieten de-al meu, nu o să-i dau numele, și la propunerea de a începe un nou proiect alături de o echipă tânără, am început niște demersuri și un nou proiect alături de alt partid, ProDemo, pe listele căruia am și fost candidat la europarlamentare. Am primit mai multe reacții, și asta pot să spun, și pro și contra mutării mele. Nu este o mutare, pentru că în momentul în care te muți dintr-un loc în altul, trebuie ca ambele să fie încă existente, dar ProDemo nu mai este la ora actuală, este alt partid paralel acestui ProDemo, deci este efectiv o venire și o revenire alături de o altă echipă tânără cu potențial și cu perspective. Acesta a fost și primul motiv pentru care am intrat în acest proiect. Deci am venit în România, am participat, am fost candidat la alegerile europarlamentare. După alegeri chiar am avut o perioadă în care m-am gândit să nu mai continui în această activitate, să nu mai continui și să dezvolt cariera mea politică, deoarece reacțiile, adică interacțiunile tinerilor nu m-au convins foarte mult. La nivel local, tineretul încă este foarte pasiv, este nepăsător, are alte preocupări, neputând să formezi foarte multe alternative alături de grupuri tinere. Tocmai de asta am zis să stau puțin în repaus până un alt prieten de-al meu bun, și aici pot să-l menționez pentru că activează în partidul din care fac parte, este vorba de Gabriel Coica, președintele de la municipiu, cel care m-a impulsionat. Prima dată am început ca o glumă, hai la noi, hai la noi. După aceea, întâlnindu-ne în oraș și la întâlnirile noastre prietenești, fără alte discuții premergătoare, chiar m-a convins să îmi continui această carieră, carieră din care nu mai avusesem, cu care nu mai avusesem mari tangențe. Cu toții facem politică în sinea noastră, cu toții facem politică în fața televizorului, însă implicare directă nu a mai fost până la acest moment. Ce v-a determinat să intrați în politică? Prima dată prin experiența europarlamentară alături de ProDemo și acum să reveniți hotărât să
faceți politică în prima linie, deci, cum se spune, alături de Pro-România, aici, partidul care a făcut un scor important la europarlamentare, un scor care a fost până la urmă o surpriză pentru tot spectrul politic. Vă rog. Primul rând, aș vrea să vă completez, să mă implic mai mult decât prima oară. Primul motiv pentru care am decis este unul simplu, pe care cu toții cred că îl avem, viitorul nostru. Ca indivizi, ca națiune, ca țară. Deci asta a fost principalul motiv. Dacă cu toții stăm pasivi și nepăsători, firul și cursul societății cu siguranță va fi un regres, nu un progres. Asta ne clasează printre ultimele țări europene. Dacă stăm cu mâinile în sânt, vedem că suntem codași în foarte multe domenii și în foarte multe structuri pe care le putem dezvolta cu o bună responsabilitate și cu o bună dezvoltare. De ce am ales Pro-România? Pentru că în acest partid am reîntâlnit și reîntâlnesc unele principii pe care eu cred că politica trebuie să meargă. Puteți să le și enumerați pe câteva, poate convingeți și alți tineri să... Implicarea și dreptul tinerilor, adică li se oferă șansa tinerilor să își exprime punctele de vedere, se ține cont, cred și îmi doresc, adică cred că se va ține cont de ce, de părerile organizației de tineret și așa mai departe. Ce pot să vă mai spun? Primirea de care am avut parte, nu știu în ce partide o poți regăsi la momentul actual sau dacă o poți regăsi. Pentru că observăm și noi la televizor zi de zi, sunt reșapați acești elefanți politici plimbați dintr-un partid în altul și aici nu vorbim doar de persoane calitative care pot să-ți aducă un plus partidului. La un moment dat sunt plimbate, sunt plimbați dintr-un partid în altul persoane care au fost sau mai mult sau mai puțin de folos națiunii, doar că au nume sonor fără mari puncte remarcabile. Adică sunt plimbați cum se plimbă cu maimuța pe plajă. Tocmai de asta, Pro-România, se spune că este micul PSD. Nu este micul PSD și cu maximă sinceritate vreau să spun și să-mi asum aceste lucruri, pentru că sunt o persoană asumată. Aceste aspecte credeam și eu, înainte să fac acest pas, credeam că se permută dintr-un partid în altul, ținând, bazându-se pe prieteniile trecute, pe relații dintre colegii la timpul respectiv pe care și le sudaseră în partidele din care făcuseră parte și din care au crescut. Nu! Credeți-mă că din scurtele discuții pe care le-am avut cu membrii Pro-România Gorj, am observat și mi s-au spus nume sonore care au fost respinse, adică nu au fost acceptate în Pro-România. Dar oamenii țin cont de prima idee pe care o aud, de informațiile false care circulă pe internet, manipularea în masă duce la aceste aspecte, dar cred că ar trebui, pentru a vedea aceste aspecte și a elimina orice gând, cred că ar trebui să facă pasul spre Pro-România. După aceea, cu siguranță, cum am mai spus-o și chiar în mediul online, mulți m-au susținut, mulți m-au criticat pentru venirea mea în Pro-România. Le-am spus că voi fi primul care voi critica Pro-România și primul care voi ieși public dacă aceste lucruri nu o să se țină cont. Dar cu siguranță, știind conducerea Pro-România de la nivelul județului Gorj, președinții, vicepreședinții de organizații, județene, de organizația județeană, municipală și de tineret, oameni cu adevărate principii și
oameni capabili să ducă și să dezvolte acest partid spre o bună organizare și dezvoltare a județului. Vorbim strict de județ, pentru că eu sunt vicepreședintele organizației municipale, mă implic cu maximă seriozitate în proiectele municipale și județene, cât îmi permit forțele, dar în acest partid cu oamenii de o înaltă conduită, cu studii și performanțe în domeniile în care activează, cu siguranță apare automotivarea. Și cum mă consider o persoană autodidactă alături, în preajma unor persoane cu aceste abilități de care spuneam mai devreme, cred că putem progresa, iar acest progres aduce doar beneficii. Vreau să vă întreb cum ați văzut dumneavoastră politica românească după experiența din afara granițelor României. Cum a fost, cum o percepeați de acolo când lucrați peste graniță, peste hotare, și cum ați văzut-o, cum ați resimțit-o, cum ați perceput-o atunci când ați revenit în România, ați luat contact cu realitățile și mai mult decât atât v-ați implicat într-un deci proiect perceput-o, politic. Am perceput-o în același mod, în același fel, adică și din afara graniței și din afara României, dar și din România, cred că clasa politică și socială actuală este saturată și săturată. Tocmai de asta este o nevoie de schimbare, atrăgând tineret, oameni capabili, să-și dorească altceva decât până în aceste momente, până în anul 2019. Pentru că în sinea noastră comentăm, înjurăm pe la colțuri, etichetăm anumite persoane, neavând contact cu ele, neavând contact cu realitatea politică, până nu faci pasul și vezi exact ce... Pentru că se fac niște ședințe și sunt expuse anumite aspecte, propuneri pentru buna dezvoltare și organizarea partidului. Dar cred că orice cetățean are deja întipărite în minte și suflet anumite nemulțumiri pe care și le-ar dori să le schimbe, dar vreau să spun că nu le pot schimba în fața televizorului butonând de pe un post pe altul. Nu. Intri în teren, iei adidașii și blugii de muncă, ieși în teren, cauți un partid în care te regăsești ca și grup, ca și unitate, nu ca și un singur conducător, adică o altă persoană nu poate să fie oglinda noastră, dar o grupare, un partid, da, poate să fie oglinda noastră, putând să ne completăm și să creionăm individual anumite aspecte. Direcție. Adică, da, este o reflexie. Deci, într-un anumit individ nu poți să ai o reflexie. Într-o organizație poți să ai. Vreau să vă întreb, domnule vicepreședinte Raul Dumitru, ați discutat mult cu tinerii în campania și precampania pentru europarlamentare din Gorj. Ce își doresc tinerii gorjeni de la politicieni? Și care ar fi, să spunem, mobilul care i-ar determina să facă pasul spre politică, să se implice sau să fie cetățeni proactivi, cum spune, să spunem, platforma dumneavoastră? Cred că... Ce ar putea să-i facă pe tineri să nu mai stea, cum spune, să butoneze televizorul și să se implice? Pentru că, așa cum spuneați dumneavoastră, numai implicându-se cât mai mulți tineri, e posibil ca lumea politică să capete o nouă față sau să fie reflexia a ceea ce vă doriți dumneavoastră. Cu siguranță. Pro-România. De ce? Pro-România este partidul care îți oferă șansa să fii ceea ce vrei, bazându-te pe capacitatea ta ca individ. Dacă ești o persoană demnă de acest partid, cu dorință, cu anumite cunoștințe, cu siguranță nu o să fii lipitor de afișe, cum te-ai duce în alte partide deja de tradiție pe scena românească, indiferent de cunoștințele tale, necunoscând, neavând neamuri, unchi, mătuși, tați, frați în acel partid la conducere, nu te bagă nimeni în seamă. Adică ți se dă, aici ai 50 de afișe, mulțumim, trebuie să le lipești în zona X. Dar nu alerg după funcții, dar mi s-a propus și mi s-a oferit această șansă, o responsabilitate de care vreau să profit și să nu dezamăgesc,
vicepreședinte organizație municipală. Dar ce pot să spun este că dacă altcineva ar veni în acest partid și organizația, conducerea, ceilalți membri consideră sau chiar eu este suficient să consider că o altă persoană este mult mai capabilă și dornică de a face ceva decât mine, în secunda 2 trec un simplu membru cedându-i locul, doar să motivez acea persoană. Deci este publică declarația pe care tocmai am încheiat-o. Dacă cineva își dorește și crede că este capabil, mă poate contacta în privat sau poate contacta președintele organizației, vedem ce își dorește, ce poate să ne ofere și de mâine am început treaba împreună. Deci despre asta este vorba. Nu mi s-a spus, hai să stai la coada listei până faci 40 de ani, până prinzi o experiență politică și după aceea mai discutăm. Această responsabilizare cred că este motivatoare. Adică să te bage cineva în seamă, mai pe românește, contează foarte mult. Iar aceste lucruri le cunoaște la nivelul organizației județene domnul Alin Văcaru, le cunoaște domnul Gabriel Coeca la organizația municipală, persoane care au contribuit la venirea mea în acest partid. Vreau să vă întreb, domnule vicepreședinte Raul Dumitru, tinerii la momentul zero la care discutăm noi, bazându-vă pe experiența campaniei pentru europarlamentare, tinerii de ce au nevoie ca să fie motivați să rămână în țară, să facă politică și să se implice, nu numai în politică, dar și în organizații de tot felul care să le pună în valoare experiența și să-i facă să fie doriți în toate mediile de activitate, să-și facă loc, să facă schimbul de generații, să facă posibil acest schimb de generații. Cred că tineretul trebuie să exclame mai mult, să-și exclame mai mult dorința de a rămâne în România. Pleacă în fiecare zi persoane foarte bine pregătite, dar nu li se oferă șansa să lucreze în domeniile de specialitate ale facultăților pe care le-au absolvit, pentru că ți se cere experiență pe care nu o poți dobândi decât în câmpul muncii, adică terminând o facultate nu ai decât experiența orelor de practică pe care le-ai făcut din timpul anilor de studiu. Iar cu ce ne întâlnim, și aceasta este cel mai dureros, spunând pe românește, acele pile, și nu mă refer la trusa de pile. Pile, cunoștințe, relații de care uneori te izbești în domeniile de top pe care crezi că le poți conduce foarte bine, în care crezi că poți să activezi și să dezvolți acel domeniu pe care l-ai îndrăgit. Iar aceste lucruri sunt uneori dezamăgitoare. Tocmai de asta ia drumul pribegiei și ia rucsacul în spate și au plecat înspre țările vestice. Deci tinerii au nevoie de o motivație. Da, tinerii au nevoie de încredere, să li se ofere încredere și nu vorbesc doar politic, vorbesc încredere indiferent de domeniul pe care îl îndrăgesc. În afară de încredere, ceea ce urmează ca și nevoie a tinerii generații la momentul actual, ce s-ar afla după această încredere de care au nevoie să o resimtă, să fie propulsată direct dinspre generațiile aici aflate la conducere în diferite ecuații și tânăra generație aflată, să spunem, într-o situație sau alta, ca tineri întreprinzători, ca salariați în întreprindere de stat. Aici deja intrăm pe o plajă destul de largă pe care o putem dezbate zile întregi, neîncetat. Cred că este un lanț, adică un lanț politico-economic de care ne izbim la orice pas. Degeaba să presupunem că li se acordă acea atenție de care pomeneam, dar lipsa locurilor de muncă și neîncrederea tinerilor întreprinzători de a-și dezvolta o afacere este unul dintre principalele motive. Adică statul nu-ți oferă foarte multe șanse să te autodezvolți, să îți dezvolți o întreprindere,
Pentru că îți bat organele de control în imediata perioadă de când ți-ai început activitatea. Cred că pe acest segment ar trebui să fie făcută o reglementare la nivel național legat de această încredere și dezvoltare, dar nu se vrea. Deci iată că tinerii sunt puși în situații delicate de cele mai multe ori și numai dorința lor de afirmare poate să-i pună în situația de a se dovedi capabil și de a-și dovedi în cele din urmă că rolul lor este acela de a face schimbul de generație acum și nu mai târziu. Despre toate acestea vom continua cu invitatul nostru, Raul Dumitru, vicepreședinte pro România, după scurta și obișnuita pauză publicitară. Când o să împlinești 18 ani, unde o să faci școala de șoferi? La școala de șoferi auto TNC. De ce? Pentru că sunt profesioniști. Personal profesionist, autovehicule performante, plus multe alte facilități. Școala de șoferi Auto TNC. Noi te ajutăm să faci primul pas pentru permisul de conducere cu cele mai moderne dotări. Sală de curs cu sistem informatic, program flexibil pentru orele de conducere, pregătirea și consilierea dosarului de către cei mai buni specialiști în susținerea examenului final și mai ales un impresionant parc auto. Pornește la drum cu cei mai buni! Like a shooting star, I go. Obține acum categoria de permis auto A, B, C, B, E, C, E sau chiar D. Ne găsiți în Târgu Jiu vis-a-vis de prefectură, în incinta hotelului Brâncuș. Telefon 0765 050 111. Vrei permis? Visul tău devine realitate cu școala de șoferi Auto TNC, cu o experiență de peste 7 ani. Universitatea Liberă Internațională din Moldova, prin Centrul de Consultanță, Orientare și Selecție pentru Studii la ULIM din Târgu Jiu, vine în întâmpinarea dumneavoastră cu oferta universitară 2019-2020. Oferă cele mai mici taxe de studii, facultate 400 de european, master 450 de european. Taxele de studii se reduc între 50% și 100% pentru studenții sau masteranții care sunt membri de familie, studenții și masteranții care promovează ULIM în rândul a cel puțin 5 persoane care se înscriu la studii la ULIM. Ne găsiți în Târgu Jiu, strada Eroilor, numărul 6, pe Facebook ULIM Târgu Jiu și la telefon 0253 214 019 sau 0734 517000. ULIM, viitorul carierei tale. Primarul Comunei Stejari, Robert Păiuș, și Consiliul Local vă invită în perioada 20-21 iulie 2019 la Zilele Comunei Stejari. Sâmbătă 20 iulie, locuitorii Comunei Stejari și nu numai se vor putea bucura de un mega spectacol în care îi vor putea vedea pe Constantin Enceanu, Sandar Gint, Emil Badea, Eugenia Filip, Leonard Petcu, Alina Darap, Ilie Dură și Marian Medregoniu. Seara se încheie cu un show de senzație alături de 3 Sud-Est, începând de la ora 21:30, iar la final un extraordinar foc de artificii. Duminică 21 iulie, începând cu ora 13, Școala Populară de Artă împreună cu tinere talente vor susține un spectacol artistic. Evenimentele vor avea loc în zona de agrement a Fagilor Seculari, din punctul Ronghia, satul Stejari. Vă așteptăm cu drag! După gusturile tale, alege mâncarea preferată. Unde? La șaurmeriile Iatagan găsești cea mai bună pizza, burger de vită, kebab, șaorma, hamburger, meniul zilei sau chiar meniu cu șnițel. La șaurmeriile Iatagan nu se folosesc produse congelate, iar la fiecare meniu comandat se oferă din partea casei o doză de suc. Vă așteptăm în Târgu Jiu, strada Victoriei, numărul 116A, colț cu Gheorghe Doja, și în strada Eroilor, numărul 7, vis-a-vis de Hotel Gorj. Șaurmeriile Iatagan. Gust și calitate. Pomadilcom SRL. Pomadilcom SRL vă așteaptă în sediile din Târgu Jiu, strada Termocentralei, numărul 15, bulevardul Ecaterina Teodoroi, un complex Păltiniș, Rovinari, Cărbunești, Brănești, cu produse de sezon, alimente, cafea, băuturi alcoolice și non-alcoolice, dulciuri, prăjituri, cozonaci și multe altele. Pomadilcom SRL. Satisfacția noastră, mulțumirea dumneavoastră.
Ai un eveniment important în viața ta și nu ai găsit încă locația potrivită? Vino la restaurant Unic Joven Grill. Aici veți găsi atmosferă relaxantă, mâncare bună și personal calificat. Ce? Nu ne crezi? Atunci vino și convinge-te! Ne găsiți în strada 9 Mai din Târgu Jiu. Dacă ești în căutarea unui loc de muncă unde îți poți pune în valoare aptitudinile și ideile, demonstrând implicare și responsabilitate, te așteptăm să te alături echipei noastre. Aviron Plus, compania care a preluat fosta Avicola și care a finalizat reconstrucția întregului complex Avicola, angajează inginer automatist, mentenanță, industrie alimentară, inginer abator și specialiști calitate în industrie alimentară. Se oferă salariu atractiv, plata orelor suplimentare, bonusuri în funcție de performanțe, traininguri în țară și în străinătate, bonuri de masă, transport și o masă caldă. Relații la număr de telefon 0728899999 sau relații la numărul de telefon 0728285273. Piscina Dumbrava din Târgu Jiu te așteaptă cu muzică, distracție și soare. Piscină în aer liber. Simte adrenalina pe topoganele din parcul de distracții. Ambianță, cocktailuri, bună dispoziție, natură. Vă așteptăm zilnic între orele 10 și 18. Doar la piscina Dumbrava, distracția e garantată și vara e mai fierbinte. Am revenit, dragii noștri privitori, cu domnul Raul Dumitru, vicepreședinte Organizația Municipală Târgu Jiu Pro-România, căruia îi mulțumim pentru că în această seară a venit alături de noi să vă destăim din ceea ce înseamnă principiile politice ale unui tânăr care, iată, întors din străinătate, a venit să facă politică, pe lângă afacerea personală, să facă și politică. O politică care, cum spunea dumnealui, înseamnă principii, înseamnă dorință nu de a se afirma prin funcții, ci o dorință de a coopta cât mai mulți tineri pentru a face schimbare. Vreau să vă întreb, cum ați regăsit, după experiența din afară, tineretul Gorjean? Cât ați fost plecat dincolo? Tineretul Gorjean l-am găsit exact așa cum l-am lăsat. Am fost plecat, adică un tineret mergând pe aceeași axă prestabilită, în același grid. A fost plecat între anul 2012 până în anul 2019, cam aproape 7 ani, dar nu continuu. Adică am fost fracții anuale, spunând, adică în fiecare an ziceam că vin acasă. În 2012 am început să activez și în mediul privat, saturat de ce mi oferă statul și societatea românească. Spuneam că este ultima dată când plec din țară pentru totdeauna, adică să vin în România doar pentru vacanțe. Deci România a redevenit patria dumneavoastră. România a fost de suflet. România a fost, este și va fi țara mea. Cred că un termen rar întâlnit pe care mulți îl spun cu rușine este patriotismul. Cred și mă consider un tânăr, o persoană care încă mai este caracterizată de acest termen. Patriotism. Un cuvânt rar întâlnit. Ce înseamnă pentru dumneavoastră, iată, ca și vicepreședinte de organizație municipală, domnule Raul Dumitru, pregătirea partidului, în ansamblu vorbind, cu toate structurile sale, pentru provocarea capitală pentru oricare forță politică, și anume alegerile prezidențiale din noiembrie 2019.
Da. Cum am mai spus, fiind un partid nou, cu oameni foarte motivați și cu o echipă minunată la nivelul județului. Am înțeles că sunteți foarte mulți tineri. Gorj, da, într-adevăr, avem un președinte de 40 de ani la județ, avem la municipiu un alt președinte cu aceeași vârstă. Adică sunt oameni cu adevărat capabili, dornici, cu forțe proaspete să facă ceva și să încerce să facă ceva, pentru că degeaba răzbat din toate puterile dacă nu avem sprijinul cetățenilor pentru a realiza ceea ce ne propunem. Am început crearea unor structuri și organizații județene, o să mărim ritmul, o să trecem la altă viteză de mișcare, adică puțin mai alert, pentru că, cum spunea și dumneavoastră, se apropie alegerile prezidențiale. La anul avem alegerile locale, niște alegeri pe care punem foarte mare preț și accent, încercând și sperând să dezvoltăm la o înaltă capacitate aceste organizații pe care deja le-am început structurile. Deci, partidul nostru este un partid deschis pentru a primi cu maximă căldură și respect și sprijin aceste persoane cu dorințe comune, aceleași dorințe pe care le avem și noi și cu aceste gânduri. Cu siguranță ați trăit foarte multe alegeri europarlamentare din perspectiva spectatorului implicat, sufletește. Europarlamentare nu foarte multe, ținând cont că sunt odată la 5 ani. Mă refer la parlamentare din România. La parlamentare din România, da. Am trecut ca simpatizant prin foarte multe alegeri până la vârsta pe care o am. Cum e acum să fii și jucător activ pe această piață? Este diferit. Adică e o trăire pe care nu o poți descrie până nu te implici și vezi într-adevăr ce înseamnă. Exact ca și în sport, alta e trăirea din fața televizorului, ca și microbiți, ca suporter. Sau din tribună. Din tribună e totuși mai accentuată decât din fața televizorului, care te plictisești, mai bei un par de apă, mai schimbi postul, dar din tribună ești mai aproape decât de sportivii și jucătorii de tensiune, ești mai conectat, iar deja când ajungi jucător ai o responsabilitate foarte mare, pentru că ceea ce faci tu în teren văd ceilalți simpatizanți ai tăi. Așa este și în politică. Ceea ce facem noi viața de zi cu zi pe scena politică, am repetat în mod voluntar acest cuvânt politică, pentru că ar trebui să facem parte din câmpul lexical al acestui cuvânt. Un câmp cu o lărgime și cu o diversitate foarte extinsă. Deci avem responsabilitatea de a arăta cetățeanului exact ceea ce își dorește, de a arăta, este diferit de a spune, pentru că de vorbe suntem sătui cu toții. La nivel de proiecte și de promisiuni stăm foarte bine. Deci cred că suntem în top 5 în Europa la proiecte pe care le dorim realiza, proiecte deja efectuate pe hârtie, studii de fezabilitate și așa mai departe. Deci, statistic stăm foarte bine. Practica ne omoară. Spunea un mare actor în anii 70, Ion Finteșteanu, voi pe aici, prin România, vorbiți mult și faceți puțin. Era într-un film, într-o comedie spumoasă, ultra cunoscută a celor ani și iată că asta spune și dumneavoastră, un politician al anilor 2019 care a trăit și a văzut atât din tribune, atât din fața televizorului și acum din interiorul jocului ceea ce înseamnă politica. Vreau să vă întreb cum vedeți politica gorjeană, domnule vicepreședinte Raul Dumitru. Este o politică greu de digerat pentru un tânăr? Viața, lumea, oamenii politici din Gorj, cum vi se par dumneavoastră ca și actor pe această scenă, ca și combatant, ca și om care va intra într-o dintre competițiile locale sau parlamentare? Ca și actor pe această scenă este prima piesă cu cortina deschisă, să completeze exact în aceeași formulă pe care ați început-o dumneavoastră. Deci, până acum am fost, cu toții suntem actori, dar
ne pregătim, facem joc de glezne pe loc cu cortina trasă. Sau ducem tava, cum spunea Toma Caragiu. Adică între noi, atât. Ne cunoaștem între noi, ne umflăm mușchii între noi, promitem între noi, dar în momentul în care s-a tras cortina și tu nu ești în hainele pe care... Adică nu ai costumația adecvată, vorbim metaforic, nu ca și substantive comune, ca haină propriu-zis, nu poți să faci mare lucru. Cred că ar trebui să fii totuși câtuși de puțin pregătit să apari, ca să ți se tragă cortina. Iar aceste lucruri le găsiți în Pro-România, alături de această echipă pe care cred că am repetat în mod enervant și obsesiv. Da, este o echipă deosebită, pe care cred și îmi doresc, cum am mai spus și în prima parte a emisiunii, că nu sunt doar promisiuni pe care le auzim și le-am auzit de-a lungul timpului în toate formațiunile care au fost la guvernare sau au contat pe planul din România. Cum vi se par viitoarele competiții pentru care vă pregătiți ca și partid, ca și om politic, ca și politician cu funcție? Sunt niște alegeri, este un punct și... de plecare. Suntem persoane asumate în acest partid și este un partid asumat, dar următoarele alegeri prezidențiale și locale reprezintă primul mare punct de plecare. Am văzut că avem sprijinul cetățenilor în urma ultimelor alegeri la europarlamentare. Cred că ar trebui să progresăm în aceste luni ce urmează premergătoare alegerilor și să căpătăm încrederea oamenilor, adică să continuăm oarecum ceea ce am început în alegerile europarlamentare, ce am început colegii mei în alegerile europarlamentare și să nu dezamăgim acele persoane care ne-au acordat șansa pe 26 mai, le cerem sprijinul și în luna noiembrie și în luna iunie la anul când vor fi alegerile locale. Cum vedeți oamenii politici din partidele mari la nivelul Gorjului, domnule vicepreședinte Raul Dumitru? Acum când sunteți alături de ei și când participați la o competiție în care unii vor ieși pe locul 1 și alții vor rămâne să facă opoziție. Nu prea există locul 1. Pentru noi nu există locul 1. Pentru noi orice loc este... ne duce pe prima treaptă, pentru că suntem un partid nou și orice sprijin și șansă pe care o avem, indiferent de scorul pe care îl facem, ne motivează, ne face mai conștienți să știm unde am greșit și ce am greșit. Deci orice rezultat va fi tratat cu maximă seriozitate și cu automotivare mai aprigă decât până în acel moment. Deci pentru noi nu există locul 1. Pentru partidele deja, adică nu înțelegeți că nu tindem spre locul 1, un loc pe care menționați dumneavoastră, pentru că știm ce avem în interiorul partidului și știm ce putem să oferim. Nu o să încep cu promisiuni doar de dragul de a trece timp în emisiune, pentru că după aceea înjurăturile vin pe privat și vin după următoarele alegeri, când cu siguranță cred că vom obține un scor cel puțin la fel de bun ca la alegerile europarlamentare. Deci orice punct este benefic pentru noi. Vedem dacă persoane care au condus acele alegeri, grupul care a condus acele alegeri, este capabil să continue, dacă s-a greșit, unde s-a greșit și vom schimba cu siguranță acele persoane, adică ne vom schimba cu altele mai capabile care cred că pot să schimbe, adică se oferă șansa. Cum văzând pe plan local, pe mine mă interesează mai mult partidul din care fac parte, dar fiind o discuție mai largă, văzând persoanele pe plan local din alte organizații politice, care nu au dat randament și au umplut coșul de merinde, de promisiuni, nu de merinde, încă continuă. Asta deja vorbim de o nesimțire și nu este un cuvânt foarte...
dur pe care îl spune, este o nesimțire caracteristică nouă, adică românilor. Vreau să vă întreb, din experiența adunată ca și candidat la europarlamentare, cum ați receptat publicul votant din Gorj? Mai au încredere în politicieni? Sunt dispuși să mai încerce cu un partid sau altul? Oamenii sunt deschiși la discuții? Ce mai așteaptă de la politicieni clasa... marea masă a populației gorjene? Pentru că este o reflexie a ceea ce înseamnă România noastră. Clasa, societatea civilă actuală este puțin mai mult, adică dusă, o nemulțumire dusă în extrem față de actuala clasă politică. Pentru că, exact cum spuneam, toți pentru a obține și a smulge votul, fac anumite promisiuni de care sunt conștienți la momentul spus că nu se pot ține de ele. Adică spui niște lucruri nefondate pe care știi că nu le poți realiza niciodată, dar cu toate astea hai să le aruncăm că prinde la oameni, prinde pentru adunarea voturilor de care avem nevoie, într-un cuvânt, prostește electoratul. Dar nu uitați, pentru că acel electorat, de acel electorat ai nevoie în fiecare an, sau mai bine spus, în fiecare an de alegeri. Iar campania electorală nu trebuie să fie doar în acele 30 de zile dinaintea alegerilor. Cred că o campanie trebuie făcută în fiecare zi. Nu promisiuni în fiecare zi, ci realizări în fiecare zi. Deci realizările ar fi pentru electorat la momentul 2019 garanția să aibă dorința de a susține, să aibă dorința de a merge alături de un partid sau altul. Vă mai întreb încă o dată, reiterez o întrebare. Mai au încredere în politicieni votanții din Gorj, din România? Pentru că Gorjul este la scară mică, România? Nu. Nu mai au, de politicieni nu mai de la au un capăt la celălalt nu mai au încredere în politicienii deja trecuți, adică trecuți prin politică și prin care viața cotidiană, dovedit limitele, trece pisca prin apă. Care și-au dovedit limitele, să spunem. Adică care și-au dovedit ca început. Și când îți dovedești ce poți și nu mai intervine progresul, pentru că nu permiți celorlalți colegi să te ajute, deja apare acest termen de neputință. Adică neputință voită. Pentru că neputință, dacă nu poți, rămâi exact ce spuneam la coadă și te implici doar vocal sau cum poți, fiecare își aduce aportul la nivelul pe care îl poate. Dar când nu permiți celorlalți să te ajute să crești tu ca partid, vorbesc, deja e un lucru voit și e decât dorință personală. Să mergem puțin mai departe, domnule vicepreședinte Raul Dumitru, pentru că timpul este necruțător și ne apropiem de finalul întâlnirii. Mai avem exact 7 minute și jumătate din această întâlnire și v-aș întreba pe ce proiecte ați miza dumneavoastră ca viitor candidat într-unul sau altul dintre tururile de alegeri care vor urma, pentru că vom avea locale, vom avea parlamentare și cu siguranță fiind și lider de partid, veți fi inclus într-una din liste și veți da piept cu voința electoratului. Nu e cu siguranță. Încep cu ultima idee pe care a spus-o, pentru că dacă nu dovedesc ceea ce pot, nu conving membrii partidului să-mi ofere această încredere, să ne ofere tuturor, nu ai ce căuta să fii pe acele liste. Nu ai cum să fii în topul, în conducerea unui partid. Adică nu poți să conduci niște oameni mai capabili decât tine, ei în calitate de membri și tu să fii într-o funcție de conducere. Adică din respect pentru acele persoane și motivând acele persoane, te duci dimineața, ți-ai dat aici și aici, te duci în următoarea dimineață când conștientizezi și cedezi locul altei persoane. Deci cedezi locul altcuiva. Dar dumneavoastră de asta ați deja intrat într-o bătălie politică? Vorbim de o perioadă foarte lungă. Deci un an de zile politic este o perioadă foarte lungă. Până la alegerile locale de anul viitor din vară.
poate până atunci vine un val de tineret și chiar îmi doresc acest lucru, cu persoane demne și capabile să facă altceva decât până acum. Și atunci, cu toții care suntem președinți, vicepreședinți și așa mai departe în conducere, cred că ar trebui să cedăm locul acelor persoane, vorbim, dacă nu convingem. Să vorbim teoretic, domnule vicepreședinte Raul Dumitru, vicepreședinte pro România Târgu Jiu. Teoretic, dacă veți fi pe una dintre aceste liste, pe ce proiecte ați mizat dumneavoastră ca să obțineți girul electoratului, să atrageți atenția și proiecte care să rămână pentru dumneavoastră capete de listă pentru viitoarea activitate după ce veți reuși să treceți focul, botezul focului alegerilor? Aceste promisiuni, pentru că până la urmă sunt promisiuni, proiecte, să le spunem. Proiecte, când prezinți un proiect spui că vom face și vom încerca. Că nu doar prezinți un proiect, cum arăți telefonul, acesta este telefonul, ok, nu poți să vii cu o planșă, cu un proiect, să spui acesta este proiectul. Foarte frumos, îl băgăm înapoi în sertar. Aceste proiecte încă nu vi le pot spune, pentru că nu sunt factor decizional la nivelul partidului. Suntem un grup unit, un grup pe care... Așa, în care se merge pe o decizie colectivă. La este dumneavoastră. O decizie colectivă, adică nu cineva dictează și toți dăm din cap, stăm adică în poziția ghiocelului. O democrație extinsă, exact, cum spunea președintele dumneavoastră de Goș. De asta mă atrage pro-România. Adică nu stai pur și simplu în poziția ghiocelului, cineva spune ce trebuie să facem, mâine udăm flori, poi mâine punem panseluțe, toată lumea fericită, dăm cuceară pe sapă și hai la plantat. Nu. Deci este o evoluție. Deci aceste partide, în acest partid revoluționează, spunând într-un cuvânt mai pompos, dar reliefează exact ceea ce se întâmplă la ora actuală. Dacă ați fi pus să decideți dumneavoastră ca și om politic cu funcție la momentul în care discutăm, ați miza pe candidaturi în mare măsură ale tinerilor sau în mare măsură ale oamenilor politici cu experiență? Sau un melanj între cele două variante? Ar trebui făcut o uniformizare. Din ce știu la ora actuală și cum văd membrii ce își doresc să semneze adeziunea în pro-România, nu sunt acceptați oameni doar cu experiență. Sunt acceptați oameni cu experiență, adică nu doar cu experiență pe hârtie. Am 25 de ani de politică, hai că vin și eu la Pro-România, că e un partid nou, el, wow, termenul, adică sună bine, Pro-România, pentru România. Nu mai folosim cuvinte monosilabice din trei litere și așa mai departe. Cred că ar trebui o mixare, adică avem nevoie și de experiența celorlalți membrii sau viitori membri care sunt acceptați în partid și pot să aducă un plus, dar cred că și tineretul ar trebui susținut din umbră de acest grup, adică nu din umbră de un anumit individ, pentru că deja devine fenomenul de păpușe cu păpușar. Îmi place cum sună ceea ce spuneți dumneavoastră, că vă doriți o viață politică în care să decideți. Vreau să vă întreb, pentru că pe oamenii pe local pe asta interesează foarte tare, bătălia localelor va fi una dură, dar cu siguranță veți avea în prima linie candidați dispuși să-și măsoare valența politică cu ceilalți dornici de a ocupa un fotoliu sau altul de primar, consilier local, municipal sau județean. Care ar fi, să spunem, pentru dumneavoastră, cea mai mare dintre provocări, pentru dumneavoastră ca vicepreședinte, pentru partid, cea mai mare dintre provocările la localele lui 2019? Așa cum o vedeți dumneavoastră. Cea mai mare provocare pentru mine, ca lider de partid, ca vicepreședinte, dar și pentru partidul din care faceți este, parte. Este câștigarea alegerilor locale de unul dintre candidații noștri. Ca și coleg a persoanei respective, spunând că
că va fi, adică plecăm de la premisa că va fi, va câștiga alegerile locale, este o mare bucurie și o responsabilitate alături de echipa care l-a susținut, promovat și ajutat în acea campanie. Adică trebuie menținut în permanență la acel nivel, pentru că să ajungi primar nu poți să faci campanie în curtea școlii și dintr-o dată să-ți iei lucrurile, să te duci la biroul primăriei, schimbi plăcuța de pe ușă cu numele tău și gata. Nu, să fii primar este un cuvânt mai complex decât ceea ce putem crede. O provocare, un termen complex, dar așa cum spuneați dumneavoastră, aveți cu siguranță viziune, aveți dorință. Da, avem viziune și eu și cred că o să avem și susținere, orice este realizabil. Adică orice ne dorim alături de persoane capabile și alături de o populație cu dorință care cred că o să se mobilizeze ca la ultimele alegeri și o să iese masiv la vot, cred că o să putem să biruim în ceea ce ne dorim. Mulțumim mult, stimați privitorii, pentru această plăcută seară petrecută în compania dumneavoastră. Mulțumim și invitatului nostru, Raul Dumitru, vicepreședinte Organizația Municipală Târgu Jiu a Pro-România. Am aflat lucruri interesante. Iată cum vede un tânăr politica, cum vede aceste proiecte care spune dumnealui că sunt doar promisiuni care nu trebuie aruncate într-un sertar, ci trebuie puse pe hârtie și aceste promisiuni trebuie să devină realitate și dacă nu se pot materializa, să nu fie nici odată măcar prezentate. Lucruri interesante, spune domnia sa, lucruri interesante în viziunea Partidului Pro-România, iarăși noi avem dreptul și puterea de a decide, pentru că stă în fața poporului român o serie de alegeri care se întinde pe mai bine de un an de zile. Noi vă lăsăm să meditați la ceea ce ați aflat în seara aceasta și vă invităm, rămâneți alături de noi pentru că avem emisiuni pregătite special pentru dumneavoastră.